acolo, vezi că l-au rămas acolo. Da, e înăuntru în mașină? A ta e mașina? Da. A ta e mașina? Da. Și cum ați ieșit? La timp? Pe geam ați ieșit? Da. Ceau! Am fost la și Buda și a rămas cu mașina aici. Iată? Da. Hai pe bune. Nu cred. Ce ghinionel, cum dracu? Acum așa brusc, deci o trecut înaintea ta și... Da, a trecut înaintea mea și după am venit eu și valul care l-a făcut ăla m-a dat în spate și mai era o mașină în spatele meu. Și chiar a făcut val și m-a prins nou. Cârlig? Da. Cârlig din ăla de remorcă, normal ai, nu? Da, cred, nu știu nici eu. Dă-să-mă pe taică, nu știu dracu ce Să știe problema asta de ani de zile, domnule. Nu au fost în stare să rezolve, domnule. Dar la fiecare ploaie așa e. Da, sigur. Că vine vietura, odată au venit. Deci să fii conștient de primărie, că trăim într-o țară de noi aici, dar cu hoții ăștia ce să trăiești? Încă funcționează, nu este gătoare. Proprietarul unde îmi planea să vină ăla? Ia uite de unde mai face stand-up. Este Junchelă, nu? Da. Nebun, frate. Hai, Pompilius! Hai cu viață, Paulele. Dar cum vrei să tai? Un zgârie toată dacă nu trage copac să o trage încolo. Da, doamne, și așa, ce mă fac? O pui pe site. Aia din Statele Unite sunt din asta, știi? De la inundații. La 20% din valoare. Păi, tu dai seama motorul ce-i în asta. O, știu, mă, fă, nu?